Mustahile știu dinspre pădure, avea mărioara hanul ei. Han frumos, spațios, cu pridvor și vorbei, toți trăgeau la hanul ei. Hanul ei vestit pentru bucate, preparate chiar de mâna ei. La un boș și un din roș, cârnăței, mitindei, toți trăgeau la hanul ei. Fiindcă ea mai avea trufandare și altceva, cu cafea îi servea, îi primea, le dădea, cu o bucățeca fiecăruia. Fiindcă ea mai avea trufandare și altceva. Și-avea ochi frumoși ca două more coapte ochii ei. Cum privea, îți zâmbea, vorba ei te amețea, toți trăgeau la hanul ei. Fiindcă ea mai avea trufandare și altceva, cu cafea îi servea, îi primea, le dădea, cu o bucățeca fiecăruia. Fiindcă ea mai avea trufandare și altceva. La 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 la. Când a fost manevra cu soldații din regimentul 43, generali, colonei, caporali, plutonei, toți trăgeau la hanul ei. Fiindcă ea mai avea trufandare și altceva, cu cafea îi servea, îi primea, le dădea, cu bucățeca fiecăruia. Fiindcă ea